O știu cinstită. E, bobuță, pe unde umbli? Am glumit, am glumit. Păi și tu îți dai seama ce mizerie faci cu ăla? Haide, nu-ți ia la bătaie de la femeie? Dai balcon? Eu ia de spune. Ce mizerie faci cu ăla? Nu vreau să dai cât atât. 236, nu a avut un set și am... Am luat și o pereche de bocanci din un ochelar mai discate. Bine, mamă, bine, nu e frig deloc că sunt bine, sunt pentru coaita. Mamă, te rog. Tot puțin mi-ați dat aia? Eu tot nu așa. Președintele Americii. Obama? Eu au zis Obama. Ia zi, te-ai mutat? Când trăgea ce omega, băia, lupții și o arunca în apă. Până mă îmbișc eu, până a pus și omega aia, până aia, a tras-o, S-a dus, hă? a scupat cărările. Dacă era pe coază, luam. De care mai de care. Jigul meu, roșii, bombon de muscatular, coadă roșii, de-alea, Moleculare, chestii, internet. Moleculare, da. Sănătate. Hai, fier întins. Moleculare, internet, Tot să fie. Îi dăm pe Google. Pe Google. A făcut eu? Da. Uităm la foto de el, la video. A scăpat. Așa trebuie. A scăpat. Așa trebuie. Fileu să-l mănânci ca pe ceafa de porc. Și eu când mai prindeam un chefal mai mare așa, filel făceam să-l mănânc, să nu simt niciun os. Ivanul nu la fel? Da. Ăla e profesor. Da, dar ei stau numai pe din alea, știi? Unde umble, mă? O știu că cinstită. Dar mică rău de tot. Opa! Ușor. S-a dus. Îi dădeam drumul. Eu sunt ecologist. Ce să faci cu amărâta aia? Să vină străbunică sau nu? Așa? Răbdare, doamnă!
că am dat la peștișor odată și peștișor cu cârlig, adică ai chestii între aia cu greutate și peștișor de ăsta de plastic și de plastic mare, știi? Da. Și l-am scăpat. Venim pe la restaurant așa în colțul ăla, către colțul ăla așa încolo, unde e foarte multă iarbă. Da? Am văzut niște scandal pe acolo, de știu că, dar cu ce să dai, că se agăță ca la balamuc acolo, am încercat, dar... Trebuie să fie șchioapă, să se zbată ceva. Că nu e rechin. Mamă, am înghețat, băga mea și piciorul să-mi bag. Vezi pe îngheață și mâinile. Da. E, bobiță, pe unde umbli? Haide, hapa! Hai că nu ești chiar așa lovită. Hai că nu te chinui.